Marco nu s-a făcut niciun kill. Scorpion, așa că tu ia sa noi. Da, bă, iau huios de viață de copilul ăsta prostă. Prost ești. Băi, dracu, băi, vreau să sar pe ăsta. Hai, băi, dar nu mai fă, băi, huineau și cum saturi de-amă, băi. Prost stai acolo și îmi puși, băi. Free Fire. Hai nu prepare că îmi puiești în bază, băi. Da, bleam. Mor de râs, ai mațare. Spală curul, băi, spală curul. Iulea. Nu, prost huios. Opa. El e low tare. Prima Bun, bun. saturi. Joacă, bălea, cu trubă. Joacă cu trubă și laser. Cu trubăci și laser. El e cu trubăci că joacă. Da, bleam. Trubăci. Bagă patron și tu. Bagă și tu Lasă-mă tu patron. fac. Tot de data așa. Ia uite-l. Nu dai patron. Dar tu o să știi Nu când ai dai dat patron, patroni eu și nu ți-am spus. patronei. Ia uite. Stai în centru, nu mai vezi? Iulea, și nu dai patron. Mor de râs, și nu dai patronei. Și patron, bra, eu nu înțeleg el. Care patron? Și nu dai patron. Alea. Ui, Iulea. Oi. 15 egalitate. 16, bun. Bă, dar care Scorpion, băi, tu ești țăgane, băi, fără Scorpion, bă, jucați. Păi ești crâsă, băi. Jucam cu tine tot în de kill-uri cu Scorpionul. Deci cu Scorpion nu-ți faci. APM și всё. Deci cu Scorpion De nu-ți atâta faci. Da, eu știu. Hai, dar nu, bă. Eram pușcă Bă, și- repede. Mai încă 30 secunde. Eu te-am mușit să bești în bază și că îmi puiești. Da, nu-ți distă. Păi dai patron dacă nu ești de asta. Care patron? Ia înțelegem. Tipa puști un patron ca să vezi unde e. Deci că dai patron. Eu, hai, davai, ultimul kill de meci. Eu stăteam și mă gândeam, care patronei? Mă gândeam, mă, ești și patronei. Nu, băi Marco, să mori așa kill că îmi puiești. Eu știu, băi. Hai, davai, ultimul kill. Da, băi. Da, hai cu ăla. Hai încă o dată, davai. Da, joc cu laser, mă, Bă, dar joacă ghine, băi, dar joacă ghine, așa e, băi. Da, joc cu laser, este, Olec. Nu mai stai cu joc cu laser data asta. Davai. Băi, deci... Nu, dar el destul de ghine joacă. Băi, el pentru mobilul lui așa are, joacă destul de ghine. Cine, Danic? Da. Băi, dar Ilie te bate, băi, Danica? Du-ți chilii, bot. Da, am înțeles eu. Du-te Hailey, bot. Băi, ca să înțelegi, frațul lui Doru l-a bătut pe Danic în basket, ei. Tu auzi, Evite, da? Frațul Doru de 5 ani, Danic are 12 ani. Ai, nu. Nu, e, și nu. Ai, nu. Statul la Zagpista. 138 de mace. Nasi. Ui, blea. Ui, Hai, și data reject. Ce să pun să fie? Acceptă, băi. M-a acceptat. Am Ei, Da, huiate. meci intens. Intens așa, bă. Intens, da, până intens. când e 1-0. Stai că ne-am luat Danic. mai. Da, Mai mă mult duc un să rum. nu știu. Короче, mai dăm încă rumul ăsta și încă unul. Dacă îl câștig eu, apoi mai dăm unul să vedem care câștigă, dar dacă îl Apoi, câștigi tu, da, ești da. apă gata, все, вообще gata. Bă, dar este că nu, băi, dar îmi place, băi. Am și ne aduc mâncarea Bă, în dar îmi place. Yes, n-a să lăsăm eu. Da, mai ești.
Бля. Ах.